Bun găsit, sunt Mădălina Chița, iar aceasta este rubrica Fii Observator, unde vă prezentăm cele mai importante știri pe care voi ni le-ați trimis în ultima săptămână. Incendiu violent în capitală, am primit imagini de la voi cu o mașină care s-a aprins în trafic din Senin. Imaginile au fost surprinse pe una dintre cele mai importante artere din București, dimineață la o oră extrem de aglomerată. Șoferul a fost nevoit să abandoneze mașina pentru a reuși să iasă la timp din autoturismul care a fost cuprins de flăcări. Traficul în zonă a fost blocat câteva zeci de minute, până când pompierii au reușit să stingă flăcările și să curețe strada. Incendiul s-a extins la alte 6 mașini din apropiere. Cei care au acum autoturismele făcute scrum încearcă să-și recupereze pagubele. Incendiu de vegetație în județul Mureș. Ne-ați semnalat acest incident și am primit de la voi informații despre incendiu. Pompierii militari și civili au intervenit acolo în ultimele 4 zile pentru stingerea mai multor incendii de vegetație uscată, motiv pentru care fac apel la locuitorii județului să nu mai folosească focul pentru curățarea terenurilor, activitate strict interzisă și care poate avea consecințe grave. De asemenea, sancțiunile sunt de la 7.500 la 15.000 de lei pentru persoane fizice, iar pentru cele juridice de la 50.000 la 100.000 de lei. Tot pe Fii Observator am primit și informații cu privire la un accident care a avut loc pe calea ferată. Trenul Budapesta-București Nord a accidentat mortal un bărbat. Este vorba despre un localnic din Orlaz, județul Sibiu, în vârstă de 50 de ani. Circulația feroviară a fost întreruptă timp de aproximativ 40 de minute. Cercetările sunt continuate în cadrul unui dosar penal care vizează săvârșirea infracțiunii de ucidere din culpă. Ne-ați semnalat pe Fii Observator și un trend apărut în ultimele zile pe TikTok, și anume mâncatul lalelelor. În goana după vizualizări și aprecieri, tot mai multe tinere se filmează pe TikTok în timp ce mănâncă lalele, fără să țină cont de riscurile pentru sănătate. Alții au mers și mai departe, au prăjit lalele și au încercat să le transforme în delicatese inedite. În urma mesajelor primite de la voi, am dat la Observator subiectul și am avertizat că aceste flori conțin substanțe care pot provoca reacții adverse, inclusiv șoc anafilactic. Specialiștii atrag atenția că, deși unele flori sunt comestibile, aceste lalele nu fac parte dintre ele. Cu toate acestea, dorința de a atrage atenția pe rețelele sociale pare să cântărească mai mult decât sănătatea. De la provocări amuzante la obiceiuri periculoase, internetul continuă să creeze tendințe care pot pune vieți în pericol. În timp ce algoritmii promovează conținutul viral, responsabilitatea rămâne la utilizatori. Oare merită un trend efemer riscul unor probleme grave de sănătate? Am primit de la voi informații și cu privire la neregulile de la stațiile GPL din București, nereguli care s-au confirmat acum odată cu verificările făcute de inspectorii ANPC. S-a descoperit că la mai multe stații GPL se umpleau butelii pentru aragaz direct din portbagajul mașinilor, contrar normelor și procedurilor legale în vigoare. Au fost aplicate 4 sancțiuni contravenționale de 90.000 de lei și s-a dispus suspendarea activității. S-a propus și închiderea definitivă a unităților. Pericolul era unul imens, mai ales că stațiile GPL se aflau chiar în apropierea caselor. Cristian Popescu Piedone și inspectorii de la ANPC au efectuat sute de controale în ultimele săptămâni în toată țara. În urma acestor verificări s-au închis numeroase restaurante, inclusiv unul dintre cele aflate în Parlamentul României, locuri de joacă din Parcul Herăstrău, dar și cluburi din centrul vechi al capitalei. Nu uitați, dacă aveți informații care pot deveni o știre, ne le puteți trimite pe site-ul observatornews.ro, pe aplicația Observator News sau pe WhatsApp la 0722 699 800.